Ziua Națională a României a fost sărbătorită la Sibiu cu depuneri de coroane de flori, un ceremonial militar și un concert de fanfară. Fricul de afară i-a făcut pe sibieni să rămână acasă, așa că puțini au participat la ceremonialul militar. La Mediaș, 5.000 de porții de sarmale au fost împărțite celor care au asistat la programul dedicat zilei de 1 decembrie. Înainte de prânz, oamenii s-au așezat la coadă pentru a primi o porție de sărmăluțe. Uite, anul trecut a fost două sarmale, anul ăsta cinci. Crește porția de la an? Cred că da. Ne bucurăm că reușim să aducem o rază de lumină în viața oamenilor și sperăm la vremuri mai bune. Politicienii și oficialitățile locale au asistat la ceremonialul militar dedicat zilei de 1 decembrie. Sibienii au avut parte apoi de o paradă militară.